Bună ziua! Mă numesc Ala Sâncu, reprezint brandul Levantica. În anul 2017 am fondat gospodăria țărănească Bobeica Maria, la nordul Republicii, în satul Cernoleu, Raionul Dondușeni. Pe o suprafață de 3 hectare a fost plantată levantică. Aceasta este o afacere de familie a familiei noastre. Dragostea pentru levantică vine de la dragostea față de natură, deoarece levantica este o plantă extrem de benefică pentru sănătatea omului. Ea este o plantă miraculoasă și atunci când am hotărât cu membrii familiei să plantăm această plantă, eram convinși că ne va aduce atât satisfacție pentru ceea ce facem, cât și va fi benefică pentru clienții noștri și pentru noi. Deci am spus că planta s-a dezvoltat în ultimii ani, deci anul trecut noi am obținut atât floare uscată, cât și am făcut buchete din floare uscată. Am în vedere că floarea uscată, iată așa, în jur de 200 de kilograme, asta este o cantitate foarte mare. La fel am obținut în jur de 2000 de buchete de flori. Și, practic, sperăm ca în anul viitor să obținem până la 200 de litri de ulei. Ne dorim foarte mult ca să ne extindem, nu numai să facem vânzări, nu numai în Republica Moldova, dar și peste hotarele țării. De aceea am participat la mai multe proiecte, inclusiv în luna decembrie a fost organizat un proiect de către Artcore, unde am obținut un album care este anume pregătit pentru export. În așa mod, Camera de Comerț zilele trecute a organizat o întrevedere cu țările din Europa și unde am participat și noi la această întrunire. Sperăm că roadele vor veni în anii viitori. Nu ne dăm bătuți, mergem înainte. Prima țară la care noi sperăm va fi, cred că, România și asta ne dorim foarte mult. Din păcate, forța de muncă este cea mai mare problemă, deoarece în procesul strângerii plantei e necesar ca mai multe brațe de muncă să participe la strângerea plantei. Timpul este foarte restrâns, de aceea trebuie să fim foarte bine organizați și cunoaștem cu toții că în sate au rămas foarte puțină lume aptă de muncă. Aceasta ar fi cea mai mare problemă. A doilea moment este că sunt produse și nu ai unde să le realizezi, este o altă problemă. Am găsit ieșire din această situație participând la mai multe târguri, atât organizate de Camera de Comerț, de Camara Moldovei, de alte organizații, cât și mai recent, începând cu luna decembrie, deja suntem pe o platformă online care se numește apteca.md, unde se realizează produsele noastre. Acum, începând cu luna martie, suntem pe altă platformă care se numește biofood.md și sperăm că toate produsele noastre vor ajunge la clienții noștri. Pentru viitorii agricultori care doresc să planteze levantică, le-aș dori ca să, în primul rând, să facă cunoștință cu această plantă, metodele de creștere, de plantare, de creștere, de distilare, mai apoi să-i placă acelui care se ocupă cu acest lucru, fiindcă este o muncă asiduie, o muncă care necesită foarte mult timp. Și atunci, dacă se combină aceste două lucruri, să știți că rezultatul vine de la